Nimic nu se petrece la întâmplare. Printre tastele unui computer alunecă o bilă de mercur. Lovește litera G și o ia razma pe toate potecile deodată. Ochiul, pictat cu var, în mijlocul frunții, începe să clipească. Ce porcărie să pictez pe unul dintre zidurile clădirii o inimă cu toate vinișoarele și arterele ca într-o planșă de anatomie, pe urmă să și botez biserica Sfânta Inima lui Iisus. Mai bine ar fi zugrăvit acolo sufletul, adică pâlpâirea. Potocănea dumnealui se așezase pe marginea unui trotuar, clătinându-se înainte și înapoi, precum înțelepții, cred că era un drogat, că de-aia fâlfâia prin aer o pungă de plastic, absolut goală, unde spunea că înaltă peștii lui Dumnezeu. Mai încerc să trec de la un registru la altul, că dacă suntem prea metafizici, ne împotmolim. Și pianul? Ce vom face cu pianul coborât în pivniță? O să-i tăiem coada și vom pune în el cartofi. Iar seara, în frumoasele seri de iarnă, cartofii vor fi dulci și ceaiul negru. Nu știu ce altceva să facem cu pianul. De ce-mi filmați degetele? N-am înțeles niciodată cine le mișcă, mărturisea bijutierul. Cu degetele risipite prin aer, pictorul memorează niște cifre și un gândăcel numit Ochiul Domnului trece pe sub crucea desenată pe zid. După ce totul s-a sfârșit, poți începe dansul. Dar cumpără mai întâi de la magazinul Mega Image niște sare. Salrom, sucursala Cacica, va scrie pe eticheta albastră. Și apoi 280 de grame de praf alb se vor prelinge printr-o sperătură de-a lungul muzicii. Nu știam că pot să dansez vals și mai ales nu strângând cu duioșie la piept un bidonaj cu numele Cacica, un mosor, o spirală ce se îndepărtează de suprafața pământului, lăsând în urmă cercul de sare. Ultimul prevențiune de ce vodka, tutunul și femeile mă interesează mai puțin.
Prefer să vagabondez prin cartierele din partea de nord a orașului. Am pe acolo sumedenie de prieteni. Romburi galbene, romburi violet, câini fără stăpâni. Uneori mă îndrăgostesc nebunește de câte un burlan ruginit. Atunci când nu e nimeni prin preajmă, îi mângâi cu tandrețe pielea plină de cicatrici, mă lipesc de el și ascult cum alunecă norii.